Vorbim din nou despre arta oamenilor și arta creată cu ajutorul mașinilor, cu ajutorul inteligenței artificiale. Invitatul meu este Bogdan Bocșe, fondatorul Gnosis și specialist în inteligență artificială. Am vorbit în zilele trecute despre posibilitatea inteligenței artificiale de a crea artă. Dacă în acest caz mașina devine creatorul sau omul este creatorul. Astăzi aș vrea să vorbim despre oameni versus mașini în crearea artei. Ca să poți programa o mașină să creeze un obiect de artă, ar însemna că tu, ca programator, să știi ce este obiectul de artă. Exact. Asta e cel mai important. Și trebuie să știu nu neapărat ce este obiectul de artă, dar trebuie să știu care este condiția care ar trebui îndeplinită în principiu, chiar dacă nu sunt eu cel care se îngrijește în mod direct de îndeplinirea ei, dar care este condiția curatorială de constatare a existenței artei. Care sunt condițiile minime care trebuie să se întrunească ca să zicem, da, bă, uite, asta e artă. Și nu, fără nicio mașină, fără nicio tehnologie, fără nimic. Care este ritualul uman minim necesar pentru a proclama o creație, un obiect, o instalație, un fenomen, orice, al proclama artă. Și, practic, toată întrebarea se reduce la existența acestui ritual. Dacă acest ritual există, cu siguranță el poate fi preluat parțial, încetul cu încetul, ca să zic așa, la fel ca un student care se duce la o academie de artă și ar învăța încet cum să ia locul maestrului lui curator când acesta este la pensie. Așa învăța și această inteligență artificială încet, dar înainte să devină artist, din punctul meu de vedere, orice artist bun, în primul rând, e bun curator. Trebuie să știi ce au făcut alții. Dacă nu înțelegi cum să conceptualizezi ceea ce au făcut alții, nici măcar nu poți să-ți dai tu seama în capul tău dacă faci ceva nou sau nu. Asta este perspectiva programatorului. Dacă ascultăm perspectiva istoricului de artă, s-ar putea să fie un pic diferită. Dar ce vreau să te întreb pe tine și asta aș vrea să aflăm de la tine, chiar perspectiva programatorului. Ce îi trebuie programatorului să știe ca să învețe o mașină să fie artist? Programatorului trebuie un singur lucru. Programatorului modern, ca să spun așa, trebuie un singur lucru. Îi trebuie un profesor de artă care să fie dispus să răspundă la întrebări punctuale. Într-un timp și într-o limită rezonabilă, hai să spunem într-o conversație textuală și, într-un videocall. Deci dacă un expert în artă se poate pune la dispoziția acestui avatar, care poate să vină asemenea mie și să spună, dar de ce spui că colțul ăsta de aici este diferit de colțul ăsta de aici, că mie mi se par la fel. Da, dar tu nu vezi în poza asta, dar ele sunt făcute cu o vopsea diferită. Da. Și îmi poți spune, te rog, unde aș putea să găsesc mai multe informații despre aceste tipuri de vopsea? Da? Deci dacă am pune la dispoziția mașinii un astfel de expert, da, care să răspundă la întrebări, să indice ca un profesor, dar ca un profesor implicat, nu ca un profesor care are programă. Ca un profesor fără programă, ca un profesor care are cunoaștere, nu programă. Asta mi se pare foarte interesant, că cumva ne punem întrebarea dacă roboții pot să facă artă, dar cumva profesorilor umani, de la ei ne așteptăm să aibă o programă. Cine e robotul aici? Dacă profesorii umani au o programă după care învață pe elevii umani care sunt lucrurile, păi atunci eu aș spune că limitarea fundamentală este în ce mai pot să facă oamenii ca să țină pasul. Pentru că se pare că oamenii în societatea lor sunt cei programați. Foarte interesant. E o discuție pe care probabil o vom mai continua, pentru că tehnologia, inteligența artificială, computerul sunt din ce în ce mai prezente în viața noastră și mai cu seamă în viața artistică. Sunt mașinării care creează într-un fel sau altul, sau artiști care se folosesc de mașinării pentru a crea obiecte de artă. Dacă îmi permiteți, pot să mai adaug o paranteză așa de final. Personal, consider că conștiința umană, conștiința colectivă umană, da? În toate funcțiile ei non-vitale, da? Tot ce înseamnă artă,
știință, dragoste, sacrificiu, poezie, mai ales poezie. Eu cred că toată această conștiință umană a fost iradiată la Hiroshima și Nagasaki. Și noi trăim în mentalul colectiv cu șocul acelei traume și de atunci n-am mai existat. N-am mai fost liberi. Am fost captivi. Am fost captivi imaginii alea. Am văzut ce putem să ne facem. Și din momentul în care am văzut ce ne putem să ne facem, instinctul de supraviețuire ne-a paralizat simțurile ca să ne lege mâinile. Și eu cred că de când a căzut bomba aia nu mai face nimeni artă, nu mai scrie nimeni poezie, nu mai face nimeni politică. Toată lumea respectă regulile de frică să nu mai vedem încă o dată focul ăla. Pentru că știm că putem să-l facem și nu că putem să-l facem artă, putem să-l facem de 100.000 de ori. Invitatul meu din această săptămână a fost Bogdan Bocșe, specialist în inteligență artificială. Eu sunt Mihaela Ghiță. Vă invit în fiecare zi, de luni până vineri, la rubrica Dimensiunea științifică a artei.